Aproape ignorat de statisticile oficiale, un fenomen îmbucurător are loc în țară. Tot mai mulți dintre românii plecați în străinătate se întorc acasă. Aproape 1,5 milion au revenit în ultimii 3 ani. Știu acum mai bine decât atunci când au plecat cum se fac banii și simt că își pot asigura un trai decent acasă. Un exemplu vine de la Corod, o comună din Galați, unde o treime din locuitori au fost plecați în Italia, iar bună parte s-au întors. Corod, județul Galați, o comună cu 7.000 de locuitori și 400 de afaceri. La fiecare colț de stradă găsim un magazin, o firmă de construcții, un atelier auto sau o spălătorie. Am lăsat 1000 de euro ca să vin acasă, 1000 de euro. Și de ce ați vrut totuși să vă întoarceți acasă? Pentru că e mai bine acasă. Și ce faceți aici? Am solarii. Suntem acasă, muncim pentru noi, deci avem afacerea noastră. În anii 90, aproximativ 3.000 de oameni din comună au plecat în Italia, la Padova. Cu banii strânși acolo și-au făcut mai întâi case mari, iar acum au venit să le locuiască. A fost plecat, s-a reîntors, aici la fel, a fost plecat în Italia. Italia este țara cu cei mai mulți rezidenți de naționalitate română, peste 1 milion. Potrivit statisticilor oficiale centralizate de ghidul Tutti Italia, numărul lor a scăzut însă în 3 ani cu peste 60.000, câți populează de pildă un oraș precum Târgoviște. Tiberius Savastre a plecat cu părinții pe când era copil și a stat în Italia 17 ani. La Verona, aici împreună și părinții. Avea un salariu de 1.700 de euro și a realizat că ar putea face acești bani acasă, într-un solar cu flori. Am muncit într-o vopsitorie industrială, mai bine în România. Câștigi mai mulți bani lunar așa după ce îți achizi toate cheltuielile cu afacerea? Tiberius așteaptă acum ca și ai lui să revină în țară. Vor înființa împreună o mică fabrică de mase plastice. E bine și în țară la noi și plus că se văd mișcări, evoluții. Și Spania, a doua țară de destinație a românilor, remarcă un sold migratoriu negativ. Asta înseamnă că numărul românilor care au ajuns acolo este mai mic decât al celor care părăsesc țara. Din cei peste 1 milion de români înregistrați în peninsulă, doar 600.000 au domiciliul acolo și sunt tot mai puțini, arată datele Institutului Național de Statistică. O analiză a Serviciului Iezuit pentru Migranți observă că mulți dintre copiii de români păstrează naționalitatea părinților, deși s-au născut în Spania. Numărul de naturalizări este mic. Autoritățile de la noi nu au date atât de detaliate. Știm doar că numărul românilor care și-au restabilit reședința în țară a crescut de la un an la altul. Pentru 2023 nu sunt date disponibile, dar organizația Repatriot, care oferă consultanță românilor dornici să revină în țară, confirmă că tendința se menține și în acest an. În 25-30% întrebările și dorința de a reveni a crescut. Deschid o afacere, de obicei de dimensiuni mici pentru început. O altă categorie de oameni care revin sunt cei care au muncit peste hotare și ies la pensie. Vor să-și trăiască în țară bătrânețile pentru că aici este traiul mai ieftin.